Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod din FIFA Ultimate Team World Cup. Ei bine, am pierdut finala și o să vă spun imediat de ce nu o pot pune. Ei bine, în acea noapte în care am filmat toate cele 5 episoade, a urmat și finala și ați văzut că eram destul de încins, între ghilimele, să spun așa. Finala, hai să vă dau câteva detalii despre finalistul care am jucat. Era un jucător care a jucat la posesie și în mare parte centrări, pentru că l-avea pe Jackson Martinez în atac, însă l-avea pe Messi cam. Avea doi fundași extrem de buni și, repet, juca la posesie. A avut posesia într-un final 60%, ceva de genul. Și de asemenea le duse plusuri de training-uri, cred, care de dai plus. Și m-a condus cu 2-0. Am revenit, cred că cu două goluri Neymar, nu mai simte, acum 5 zile am filmat. Pe urmă, a făcut 3-2. Lamela egalează într-un 94, face 3-3. În prelungiri face 4-3. Dai gol minutul 114, parcă așa ceva de genul, 4-4. Și pe urmă, pe final, eram deja foarte nervos. Are o lovitură liberă degeaba dată de prost arbitru. Bate Jackson Martinez, sare la cap și dă primul său gol. A dat, cred că, 3 goluri cu Messi și unul cu Oscar. Cred că l-avea și pe Oscar, că jucă 2 cam. Sare Jackson Martinez la cap, dă gol, nu știu cum dracu a câștigat de lângă Piqué, nu de lângă Ramos, și dau cu pumnul cât pot în birou și calculatorul meu a fost prea greu pentru el, prea grea pentru el presiunea și s-a stins singur și salvarea s-a pierdut. Însă nu este cazul să plângeți, eu am plâns, dar nu trebuie să plângeți și voi, pentru că astăzi tot o finală vom juca, pentru că nu vreau să vă dezamăgesc, am jucat de unul singur pentru a ajunge din nou în finală. Asta este a doua campanie jucată de unul singur. În cea precedentă am pierdut meciul în grupe, primul meci care am pierdut în grupe. Și pe urmă, după ce am ieșit din grupe de pe locul 2, mi-a dat super adversar, de-abia am trecut de 1 și pe urmă al 2 l-avea pe Ronaldo, aveam un jucător bun și m-am bătut. Asta, așa că am mai jucat o campanie. Am început din grupe, am trecut, cel mai greu meci a fost al doilea, deși este cel mai mare scor, aproape 5-1. Însă am dat 3 goluri în 5 minute, cred, pe final, pentru că m-a dominat și era să iau bătaie. În primul meci am avut multe ocazii, însă mult ghinion, cel mai zeu jucător din lume este Lamela, a dat hat-trick în primul meci, hat-trick în al doilea și 2 goluri în al treilea. Deci nu poți să-l bazi la umăr pe Lamela, asta a constat. L-avea pe Company și se punea la umăr cu Lamela și Company cădea în cap și jupea gâtul și Lamela dădea gol. Era incredibil. Dădea în chiul lui V și Lamela dădea gol. În fine, să nu-l au prea mult, poate va juca prost în finală. Deci 3 cu Lamela în primul meci, 3 în al doilea și 2 în al treilea. A dat și Neymar 2 goluri în ultimul. A fost un meci greu și ultimul. Însă, în fine, înainte de acea finală, să ne uităm puțin la statusele jucătorilor. Am așa și Falcao 1-2 meciuri așa pe final. Însă Neymar are 11 goluri și 7 asisturi, vedetă. Vedeta echipei. Falcao în 9 meciuri are 3 goluri și 1 asist. Ribery este pasatorul genial. 1 gol și 8 asisturi. Ramos 3 goluri din corner, Cuadrado 3 goluri și un asist, Khedira 0 goluri și 2 asisturi, oricum mai joacă, Reina Rossi nu, a dat și un gol, Dani și un gol, Campagnaro 0 goluri în 19 meciuri, Paulinho, da, el este înlocuitorul lui Laveții, nu mai pot juca cu Laveții KM pentru că are chemistry-ul prea mic și prea îmi strică jocul, așa că mi-a picat Paulinho într-un pack de la care deschizi un singur jucător și l-am băgat pe el în teren. Lamela 9 goluri, 5 meciuri, a dat doar în... Doar în ultime 3 meciuri a dat 7 goluri. Incredibil. Și 5 asisturi. Medel 2 goluri, 4 asisturi, un jucător excepțional. Cerci în 6 meciuri 4 goluri, dar nu mai joacă. Podolski în 3 meciuri 2 goluri. Miralas nu joacă. Destro în 6 meciuri 8 goluri. Zeu Destro. Mangala are și 3 goluri din cornere. Bruma niciunul. Vargas 11 goluri, 14 asisturi. E cel mai bun jucător din echipă, nu? Vargas 11 cu 14, azi vine pe Neymar 11 cu 7, dar Vargas e primul loc. Însă, în fine, se trece la marea finală. De-abia aștept să joc, am jucat până acum ca să ajung până aici, să nu vă dezamăgesc, să încep din grupe iarăși. Și să sperăm că vom câștiga această finală. Asta este echipa, totuși să-l pun pe bară. Pe... Laveții. Cine știe, poate va intra în locul lui Ribery. Și da, haideți să începem marea finală. Am ajuns în finală și jucăm cu un spaniol. Spania-Germania, finala Euro 2008. Sperăm că nu vor lua gol de la Torres minutul 35 și vom pierde meciul. De asemenea, foarte interesant, toți jucătorii de la mine din echipă sunt calificați în optimi. Ei bine, Cristiano Ronaldo, dacă vrei să te califici în seara asta, ai face bine să împici în pacuri.
Diego Costa, din câte am văzut. Va fi greu, însă ca orice meci trebuie să-l abordez cu curaj, să câștig. Sturridge, fuck, Sturridge. Îl urăsc pe Sturridge. Bernard, Hazard, ok, va fi foarte greu. Jordi Alba, Medel, deja Lamela scapă, deja Lamela, Lamela, oh my god, prima ocazia noastră a lui Lamela. Apără Casillas, bună intervenție, îmi pare o să văd pe Casillas în poartă, însă va centra asasinul Ribery. Către Mangala, ah Mangala, campania rău, ce dracu ai făcut? Bine, încearcă să nu mai preie mingea cu călcâiul. Campanaro nu e o idee foarte bună să preie mingea cu călcâiul. Acum a fugit în apărare către gât. Băi, Medel, what the fuck? Nu se poate, Hazard nu mai prinde nimeni. Bine, Reina. A jucat și Reina niște meciuri absolut ireale. În meciul la care am bătut cu 3-2 a scos un penalti. Medel. Prea tare, nu-i nimic. Lamela rămâne pe fază. Uf, marea finală, am mari emoții. Și de asta s-ar putea să nu joc la fel de bine. Sau, ah. Bună pas. What the fuck? Nu. Bine, Reina. Oh my god, ce se întâmplă cu tine, Campagnaro? Ce paradă are Reina. De asemenea, cineva a sugerat să-l schimbe campanialul cu Ramos. Aș putea face asta, dar ar scădea chemistry undeva la 5. Nu, la 5, dar ar scădea mult oricum, pentru că nu mai dă linie verde cu mulți. Maicon. Urăsc pe Maicon. E gras și tot fuge repede, nu înțeleg cum. Dar când aveam eu în echipă, nu juca bine. În fine, Lamela din nou. Lamela prea bine. Lamela, ah, Inigo Martinez. E bun care pace-ul mare, îl cunosc. A fost prieten cu tata. Ah. Oh my god, nu. Cuadrado. Lamela. Lamela trece. Lamela! 1-0. Ce v-am spus? Absolut incredibil. E unul dintre cei mai buni jucători care am văzut în World Cup. Lamela. Ce trecere și ce șut. Păi din nou, forță a trecut în viteză pe și în forță și în viteză pe lângă Inigo Martinez și înscrie gol. Știu că Inigo Martinez avea în FIFA normală în Ultimate Team normal, avea 79, 80, 80. Era un jucător solid. Sper să dea mai puțin acum. Oricum a trecut Lamela de el. 1-0 în finala mare. Acum urcă acolo foarte bine Neymar. Hai Neymar. Prea bine Neymar. Neymar 2-0. Minutul 18. Finala asta arată foarte bine. Bine Neymar. 2-0. Aceste două goluri mi-au luat presiunea de pe umeri. E rândul lui să atace frumos Neymar și Lamela cu câte un gol. 2-0, minutul 18. Bine, Sturridge, încerca să-ți bagi mingea în fund mai bine data viitoare. Lamela. Și urcă acolo din nou foarte bine Cuadrado. Are spațiu. Îl ia la viteză Alba? Nu. Cuadrado, oh my god, Alba. Trebuie să dau pase, am făcut o mare greșeală. Paulinho din nou la centru. L-aveți, n-ar fi putut să recupereze mingea aia, de exemplu. Lamela. Lamela din nou, genial. Vargas. Varga! Oh my god! Vargas din nou. Băi, Vargas, ce dracului e în regulă cu tine? Două ratări imense. N-am câștigat deloc meciul. Contează momentul în FIFA și dacă prinde... Oh my... Medel. Zeu Medel. Zeu Medel. L-a luat pe Bernard de la Everton. De ce? Haide. Haide Neymar. Neymar! Bară! Mă joc cu ocaziile, mă. Bine, Speedy. Pentru 28. Asta fac 3-0 de mult. Pentru că nu e adversar deloc greu. Doar are un moment prost acum. Pentru că probabil e distrus de cele două goluri geniale ale mele. Din nou Vargas. Neymar. Vargas. Vargas! Nu se poate. Deja eu mă distrez cu ocaziile. Bine, echipă. Ratez o ocazie după ocazie și parcă văd când dă o centrare și îmi dă gol cu Diego Costa.
Haide. Hai, Neymar. Zeu, Neymar! Ce gol și ce fază! Dublă, Neymar! Gol, Lamela, 3-0, într-o 33. Bravo, echipă. De seama, am putea să precizez. Shelke, care l-am bătut în semifinale, a ieșit la 4-0, minutul 50. Deci îl bătea mai rău dacă jucam până la final. În fine, 3-0, Lamela este zeul. Și Neymar, de asemenea, scuze, Neymar. Pare că te zignez dacă am spus primul de Lamela. 3-0, ne apropiem de prima finală câștigată de World Cup. Ar fi fantastic să reușim să câștigăm. Paulinho, încă o șansă de contraatac. Vargas se împiedică, n-a jucat foarte bine Vargas astăzi. Însă îl păstrez pentru pace-ul său și nu-l bag pe Falcao ca să-mi blocheze golurile, probabil. Hai, Bernardo, e repede, oricum mai. Ah, da, bine, what the fuck. Aleargă bine Cuadrad, oh, Modric cu un șut. E bine, de asta te-ai plecat cu Croația acasă, Modric, pentru că șutezi așa. No, chedul UV-uri. Ce prostie am făcut, no, Mangala blochează cu orice preț. Ramos, zeu. Am și 99 chemiști acum, pentru că l-am băgat pe Paulinho și au făcut jucătorii experiență, adică 10 meciuri la echipă. Și cu așa de mare chemistry e total altceva. Cred că îl băteam și pe ăla care avea posesie imensă atunci, în finala aia. Aș vrea să joc acum cu el, să vedem dacă mai are curaj. Atunci și la Veți a jucat foarte prost. Ce faci, mă? Te rog, nu ieșim după 43, că așa. Sau dacă vrei, ieși, că măcar să câștig meciul. Oh, nu, ce pase proastă, de ce nu e nimeni la centru? Bine, bună idee să șutezi de la jumate. Poate îl bătei pe Renea. Toți sunt zei. Și acum urcă Neymar acolo. Offside? Nu, nu e offside, te rog, arbitrule. Bine, arbitru! Nu este offside! Neymar! Hat-trick în finala! World Cup 3-0, Neymar! 4-3. Oh my god. Sunt așa de bucuros că nu mai știu să număr. 4-0 scorul. Neymar reușește 3 goluri într-un meci. Exact când avea nevoie de el. Auzit că am spus de Vargas că e cel mai bun jucător de la echipă și a zis: stai, mă, bostule, că îți dai eu 15 goluri în meciul ăsta și nu mai eu să fie Vargas. Și cred că da, e golghetul echipei Neymar acum. Avea 11, nu, l-a egalat pe Vargas. Vargas avea 14 și el. Neymar a băgat și el 14 goluri. Iată, s-a deja cedat psihic. Și Ribery poate face 5-0 în această finală incredibilă. Ribery! Torpilă incredibilă! 6, nu, 5. Oh my god. 5-0, Ribery înscrie al doilea său gol la echipă, însă ce gol! Ce torpilă, este capitanul echipei, aparent. L-aș fi făcut pe Medel, capitanul echipei, dacă alegeam eu. Însă nu contează, 5-0 într-o finală de World Cup. Asta este ceva care nu s-a mai întâmplat niciodată. Ce încerci, tată? Cred că cea mai mare scor într-o finală de World Cup a făcut-o Germania în 8... Nu știu, decât să spun ceva greșit, mai bine să nu spun. Știu că era un 4-1, dar nu sunt sigur. Vedem statisticile, să când ai 5 goluri. Am 6 goluri, 6 șuturi pe poartă, 5 goluri. Asta este incredibil. Vargas. Nu, mai joacă Vargas pentru că Falcao nu are viteză și n-are rost să-l bat pe Falcao. Deși e 5-0, încă mi-e frică ca nu cumva să fiu bătut. Așa că las echipa asta. Ar fi chiar dramatic să fiu egalat de la 5-0 la 5-5 să pierd meciul. Și iar sparge biroul și nu s-ar mai salva finala asta. O triplă schimbare. Are nevoie de o minune, dar când îl bași pe Ayew în locul Hazard, nu îți dai mari speranțe. Sare pe studia portarul. Sare pe studia, nu-i corect, în fine. Oh my god, ce se întâmplă cu tine, campanierul? A căzut pe sub minge. Pe sub, bă, dar de ce spun mereu? Sub! No! Oh my god, Dzeko! Era un gol foarte frumos dacă îl înscria. Apare de Bosnia. Nu s-a calificat mai departe din grupe, însă nu știu ce s-a întâmplat cu ei meciul cu Algeria, pentru că sunt o echipă clar mai bună decât Algeria. Însă n-a reușit să bată pe Algeria, au luat bătaie adică cu 2-1 de la ei. Și vreau bătut Iran. Însă ciudat să nu poți să bați Algeria. A avut probabil trac, cum am văzut și eu la începutul acestei finale, pentru că era o finală extrem de frumoasă și de importantă. Dacă nu câștiga lumea să sparcă cotul. Ribery către Paulinho. Paulinho! Ah, Boateng, grasul, prost. Palacio trece. Intră în careu, va urma centrare lungă. Mă duc cu Ramos jos, m-am dus cu Ramos acolo. Ah, oricum, centrarea este prea proastă. Ce foarfecă. Dacă era vincul, era golul secolului.
Nu, no, e gol, e gol, e gol. Nu e nimic. Oh, bară. Jocul ține cu mine. Mangala. Acum puteți să dăm noi un gol. Vargas. Nu va prinde nimeni pe Vargas dacă scapă din marcaj. Intră în careu. Neymar. Am centrat scurt Neymar. Trebuia să ataci colțul scurt. În fine. Corner. Ribery. Autorul eulogolului în această finală. Mangala a dat câteva goluri foarte frumoase cu capul. El și Ramos cred că au dat câte 3 fiecare, v-am spus la început. De ce nimeni? Jucătorii mei s-au plictisit să alergi după minge și... Serio? What? Jucătorii mei nu mai alergă după minge, sunt prea șmecheri. Și a zis, hai mă, oricum am câștigat, ce să mai alergăm după minge? No! Mamă, Medel, cel mai zeu. Incredibil, săracul ăsta n-a dat nimic din centrări. Pentru că Medel e cel mai zeu. Ah, portar ieși. Reina și-a făcut treaba. O singur moment retardat a mai avut când a centrat cineva. El a intrat în Mandzukic, însă tot Mandzukic a dat cu capul de lângă el. Însă în afară de faza aia, Reina a jucat fantastic în fiecare meci. Ce pase. Lamela către Cuadrado. Lamela fault. Tur 70, am luat piciorul de pe accelerație. În a doua repriză n-am mai dat niciun gol. Urcă acolo Neymar, poate acum încă un gol. Neymar! Neymar, Casi... Oh! Casi... Ribery, de din prima! Ai, nici chiar așa. Oh, mamă ce gol era, frate, dacă era Casillas. Dacă era Casillas, puțin mai ieșit. Oh. De ce se blochează, nu știu, fine. Te rog să nu ieși. Hai, Paulinho. Nu ieși. Nu ieși. Hai, Paulinho, te rog frumos. Poate FIFA îndrăznește să-mi spună că am pierdut meciul ăsta. Deci poate îndrăznește FIFA să spună asta, că am pierdut meciul. 5-0 în finală, a cedat în minutul 70, ca și cel din semifinale. Omul meciului Neymar cu un hat-trick, Ribery cu un eurogol și Lamela cu golul de deschidere. Foarte important golul Lamela pentru că se apăra bine până la primul gol. Și am câștigat. Așa ar trebui să se întâmple. Da, mamă, 32 de K. Wow. 32 de K. Incredibil de mulți bani și 3 pacuri. O să deschid sărbătoria această victorie incredibilă. O să deschid pacurile toți banii. Să mai pice jucători. Hai să vedem acest prim pack ce este. Da-da-dam, Custodio. Bun pack. Nu mai pasă. Deci nici mă supără când pică jucători proști. Am câștigat marea finală. Chicharito este foarte bun. Din Mexic. Însă păcat că Mexic este asociată cu America. Când Mexic e și în America de Sud și în America de Nord. Dar în... ca și localizarea țării. Însă jocul a decis că Mexic să fie în America de Nord. A, în fi. Primul pack destul de bun. Al doilea pack. Voi da skip la asta să-mi pice Ronaldo. Ți-am zis, Ronaldo, dacă vrei să vii la echipă, o să fac imediat ce vreau să spun. Shell, oh my god, încă un japonez, mulțumesc. Chiar n-aveam decât 10 japonezi. E că acum am făcut toată echipa. O să vă arăt imediat ce vorbeam. Stai. Quick sell all. Mergem la echipă. Vedeți, toți jucătorii din echipa... A, nu. Acum îmi dau seama că nu e așa. Băi, Spania, deci chiar cei mai slabi. Să-ți fac ceva repede. Podolski KB. Și ce... Rossi... Nu, Rossi și Italia e eliminată. Și Portugalia să fie eliminată. La veții GK. Acum. Să mă asigur că nu mai nimeni. Columbia... Da. Vedeți, absolut toți jucătorii în echipa de start sunt calificați mai departe în grupa următoare. Așa că dacă vreți Portugalia să vă calificați, trebuie să mi-l dați pe Ronaldo, asta e regula. Mi-l dați pe Ronaldo și se califică automat. Dacă vreți... nu știu cine nu s-a calificat încă. Belgia să vă calificați... A, s-au calificat deja, nu știu. În fine, Portugalia, dați-mi-l pe Ronaldo, nu pe ăsta. Știu că vreți să vă calificați și voi, dar pe Ronaldo ar fi mai bine decât. Ăsta, Ginter, la noua carieră, are 90 acum, este genial. Însă, în joc logic, nu ești puternic. Au căzut doi țigani. Conești încă cineva. O să fac ceva mai mulți jucători, țin cont că deschide 30 de K pacuri. O să mai încep, bineînțeles, încă un road to World Cup, să câștigăm iarăși. Însă, logică nu cu aceeași echipă. Vom vedea ce facem. Hai să vedem acum. Îl las pe ăsta. Damn, Kim Hong-hu este încă unul. Reinhardt, dar nu-i bun. De ce, frate?
Cerci și Pelusu mi-au căzut jucători buni, dar i-am deja. Oricum 30k și 3 pacuri înseamnă enorm pentru că ai câștigat. De asemenea, în momentul când am spart, am dat cu pumnul în birou și a stricat și s-a oprit calculatorul și mi s-a stricat filmarea, nici n-am primit nimic. Dacă ai pierdut finala, trebuie să primești ceva, era logic, însă n-am primit absolut nimic. FIFA, de ce să-mi dea țapa supremă? Damn, oh my god. Oh, Fabregas, nice. Cred că pot face o întreagă echipă spaniolă. Mai trebuie Diego Costa și Jordi Alba, dacă nu mă înșel. Mi-a picat și Busquets, mi-a picat și Piqué. Pot juca cu 3 fundași, dar nu, na. O să văd eu ce fac. Sau să vă întreb, dar nu în episodul ăsta, o să vă întreb cu ce echipă să joc. Să nu e episodul ăsta, n-are rost să scrieți în comentarii. Iau acest pack, mai am câteva pack-uri. Zakora. Am crezut că e Ghioțe ăsta, seamănă puțin Hunt cu Ghioțe. Eniyama, a jucat foarte bine portarul algerian. Mi-a picat jucător bun, Fabregas nu este deloc un jucător rău. Cine m-a spus în comentarii să deschid când se învârte chestia aia. Hai să vedem! Adică să dau skip. Wow! Mulți jucători, dar slabi. Serna. 64 heading. Ambia, nu sunt toți răi, e bine că sunt mulți. Wow, am avut 9 jucători în pack-ul ăsta. Ok, o să mai fac la următorul pack șmecheria mea, cu care mi-a picat Neymar și Laveții și Ribery și toți ceilalți. Șmecheria în care ies, mă prefac că vreau să ies, vedeți? Ies, nu. Mă întorc, mă uit puțin pe aici și deschid pack și pică Ronaldo. Așa? Te rog, șocule frumos, dacă nu o să plâng. Hai să vedem. Skip. Vertonghen, am crezut că e Hazard și e și LB. Chiar am crezut că e Hazard, am crezut că e LM Hazard. Doamne. Trebuie să fie Vertonghen belgian. Și cine mai e pe acolo? Marin, român, dar joacă sub acoperire aici. Și Defoe, cum să fie Defoe convocat, doamne? Nu înțeleg. De ce l-ai convocat pe Defoe? Ai 15 atacanți, l-ai pe Sturridge, l-ai pe Rooney care poate juca și atacant, dar l-ai ținut cam și îl chem și pe Defoe. What the fuck? Ultimul pack. Dau skip. Buffon. Nice, pe că a primit downgrade. Emenike. Nice. Muriel, 89 pace. Ultimul pack nu e rău. Stoanip, nu puteai să fii și tu Suarez, firea al dracu. Palacio, Ramirez, Calu, bun și el, l-am avut în form la Ultimate Team, normal. Modifier-ul, da, ce mai prost, ăsta l-am de 15 ori, cred. Și în Sua, din nou. Da, marea finală a fost câștigată și aici se încheie episodul. Dacă v-a plăcut, vă frumos, nu uitați să dați un like și să vă abonați. Iar până data viitoare, vă urez tuturor o zi bună.